Bună ziua, dragii mei! Astăzi vom prezenta un punct din platforma program al doamnei candidat Daniela Nae la funcția de primar al Comunei Vidra. Subiectul de astăzi este integrarea copiilor cu dizabilități. Copiii cu dizabilități sunt o lecție pentru părinți și de aceea trebuie integrați în societate. Lângă mine am ca invitați pe doamna Violeta Ioniță, psiholog clinic, pe doamna Cristina Bălan, părinte a doi copii cu dizabilități și cetățean al Comunei Vidra, pe doamna Beatrice Iordache, președinte al Asociației Prietenii Monicăi, și pe doamna Daniela Nae, candidat la funcția de primar al Comunei Vidra. Bună ziua și bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Doamna Violeta, dumneavoastră sunteți un specialist în domeniu. Ce statistică sau ce puteți să ne spuneți despre copiii cu dizabilități la nivelul județului Ilfov? La data de 31 martie 2020, statistica DGASPC Ilfov arată că în acest județ sunt 1073 de copii cu dizabilități, din care 865 apar ca beneficiari ai programelor de recuperare conform planului stabilit de medicii specialiști. Restul sunt copii care părinții refuză de a integra și de a-i susține în programul de recuperare medicală. Puteți să ne spuneți un număr sau niște date despre copiii recuperați cu aceste dizabilități? Nu se poate vorbi de o statistică în acest sens, dar programul de intervenție psihoeducațional social pot duce la o bună incluziune socială a acestor copii cu nevoi speciale. Doamna Beatrice, dumneavoastră sunteți părinte a unei domnișoare de 20 de ani, care putem să spunem că deja este un caz fericit, un caz fericit de vindecare. Aș dori să-mi spuneți prin ce etape ați trecut ca să ajungeți la acest nivel de recuperare cu fata dumneavoastră. În primul rând, eu am considerat că viața nu este doar o liniuță între data nașterii și data morții. Și clar am avut o misiune, pentru că Dumnezeu a avut o părere mai bună despre mine decât am eu despre mine, de mi-a dat acest cadou nesperat. Și din perspectiva mea am observat următorul lucru. Contează extraordinar de mult cu ce ochi privești copilul. Este un dar de la Dumnezeu sau nu? Și din această perspectivă am început lupta. Pentru că atunci când se dă diagnosticul, când se pune o etichetă pe acești copii, tu ca părinte, în primul rând, te simți marginalizat, te simți bombardat de părerile celorlalți și trebuie să găsești acea forță în tine de a trece, de a nu considera că cei din jurul tău sunt dușmani. Am privit acest copil și am trecut prin toate etapele prin care pot să treacă o mamă, o președinte a unei asociații. Am scris și o carte, Viața alături de Monica, recuperarea și reintegrarea unui autist în societate, pentru că această carte da expresia 2D a copilului meu. Dar copilul meu nu este o etichetă, este o ființă omenească. O ființă omenească. Și trebuie să privești atât copilul tău, abilitățile lui, ce trebuie să-l inviți în această societate. Dacă niciunul, cred că nici noi ca oameni, dacă nu avem o motivație, dacă nu vedem pe cineva care să ne conducă, asemenea Danielei, care ne întinde o mână, să putem să progresăm, să putem să ne sprijinim pe cineva care ne înțelege problemele, atunci nu rezolvăm nimic. Este o cursă de rezistență, nu e o cursă de viteză. Și suntem încântate, noi ca mame, de copii speciali,
când cineva este alături de noi, când cineva ne înțelege și când propune soluții concrete la... Eu nu consider că sunt probleme, sunt exerciții de viață. De aceea, dacă noi ca părinți nu suntem bine, nici copiii noștri nu vor fi bine. Și cine se gândește la noi, se gândește din punct de vedere social. Pentru că Monica, fata mea, mi-a spus: mama, m-ai chemat în lumea ta. În ce societate mă duci? Și atunci am zis, noi trebuie să începem cu schimbarea mentalității. Mentalității acelor din jurul nostru. Că sunt tipici sau atipici, că sunt speciali, nu sunt speciali. De aceea am Asociația Prietenii Monicăi. Avem nevoie de prieteni. Avem nevoie de prieteni în jurul nostru care să ne înțeleagă, care să ne susțină, care să fie cerebrali, pentru că uneori tu cazi de oboseală în sufletul tău. Uneori nu mai vezi nicio soluție. Și ai nevoie de susținere, de specialiști. Există o echipă multidisciplinară. Tu nu poți să le faci pe toate. Și este extraordinar când tu poți să fii doar mamă. Există mămici de fier, mămici de lut. Noi aici suntem mămici de fier, toate. Și atunci lutul se poate modela, astfel încât să fie și lui bine. Ca să primești dragoste, să primești compasiune, nu milă. Trebuie să ai demnitate, nu mândrie. Pentru toate aceste lucruri am venit în această echipă. Am venit ca să susțin ca și celelalte mămici să aibă parte de fericirea mea. Eu știu să dau un răspuns la o întrebare. Ce vor face acești copii după ce noi nu mai suntem? Pentru că aceasta este întrebarea cu care se confruntă toți părinții. De aici trebuie să le insuflăm și să-i ajutăm pentru în viitor, când noi nu mai suntem, să se descurce pe picioarele lor. Da, și să creăm o comunitate, un nucleu, ca să-i susțină. Noi pentru asta venim. Noi asta căutăm ca și părinți. Asta e rolul nostru. Asta e rolul nostru, de îndrumători. Și dacă copilul nu vede îndrumătorul puternic, îndrumătorul calm, îndrumătorul care să învețe echilibrat, ca să învețe zi de zi ce să facă să fie un model, a trebuit să am îndelungă răbdare. Am învățat acest lucru. Copilul meu m-a învățat pe mine. Venind din lumea lui, câteodată era bine să ne ducem noi în lumea lor decât ei să vină în lumea noastră. Dar ceea ce vreau să spun, că este minunat să putem să facem într-adevăr ceva pentru acești copii. Soluții concrete. 1 + 1 fac 2. Haideți să ne adunăm și să facem ceva. Noi ca și părinți avem și putere și dăruire. Trebuie doar să acționăm. Exact. Doamna Cristina Bălan, dumneavoastră sunteți mamă a 2 copii cu probleme cu boala Down. Nu e boală, nu. Noi încercăm, este foarte bine că ați spus acest cuvânt, pentru că încercăm de niște ani să implementăm niște concepte. Respectiv, sindromul, că de aia se și numește sindrom, sindromul Down nu este o boală. Nu se tratează cu ceva anume, nu există un medicament sau o cură specifică, deci este o condiție genetică care înseamnă un extra cromozom în lanțul de ADN al individului. În loc să aibă 46 de cromozomi, cum avem noi, cei tipici, copiii cu sindrom Down au 47. Da. Acum, care era întrebarea? Că nici nu am ajuns la întrebare, nu-i așa? Am stabilit că... Da. Să facem diferența e foarte bine, pentru că așa trebuie să înțeleagă și cei de acasă boala aduce care este diferența între o boală și un sindrom. Da, scuze, boala aduce cu sine teama că se ia, că e ceva contagios. Și de aceea mulți membri ai societății se feresc de copii sau de indivizi cu sindrom Down, pentru că se gândesc la o boală. Dacă se ia la copilul meu, dacă... Ceea ce este total greșit. Este doar un sindrom. Dacă e să ia ceva, molipsitor și că se poate și recupera. Se poate recupera în mare măsură, dar sindromul Down este irecuperabil, practic, dacă vorbim în termen de 100%, nu există recuperare. Eu nu cunoașteți... 80% recuperare, iar 20%...
Noi nu vorbim de recuperare la sindrom Down, noi vorbim de integrare în societate. Atâta avem nevoie. Ei se dezvoltă foarte frumos, cu toate că se dezvoltă cu întârzieri, dar ei ajung în acele puncte în care ajungem cu toții. Mai greuți, mai târziori, dar ajung. Noi avem nevoie de integrare, nu neapărat de recuperare, pentru că practic toate aceste terapii pe care le facem nu sunt de a recupera, ci de a susține un mod de viață, de a-i integra în societate, de a evolua cot la cot cu ceilalți copii. Da, ceea ce în cazul nostru se întâmplă foarte frumos, nu pentru că nu pentru că am beneficiat de terapii, dar pentru că ne-am ocupat noi părinții. Zi de zi, de zi, de zi, de 7 ani încoace. Dumneavoastră sunteți un cetățean al Comunei Vidra. Da. Considerați că aveți destule condiții de creștere armonioase pentru copiii dumneavoastră? Nu am absolut nicio condiție până în momentul de față. Ca să fiu sinceră. Ce vă lipsește și ce ați vrea să se schimbe? Ce i-ar ajuta pe copiii dumneavoastră? Da, cum spuneam, în afară de aceste terapii care sunt binevenite, desigur, dar vorbim de copii. Copiii, practic, doresc joacă. Copiii se dezvoltă prin joacă. Noi trebuie să recunoaștem acest lucru. Facem terapii cu ei, multe terapii se fac în joacă, desigur. Dar pentru ei socializarea este mai importantă și nu mai importantă decât terapiile, mă refer, dar este mai importantă decât am putea crede. Am observat la copiii mei de când merg la grădiniță de stat acolo în Vidra, sunt foarte, foarte fericită pentru că avem o educatoare care este factorul uman care ne trebuie nouă, adică a înțeles situația și n-am observat nici măcar o reacție în momentul în care am spus că am 2 copii cu sindrom Down. Da, adui! Este un lucru foarte, foarte important, iar copiii mei s-au integrat atât de bine în acel colectiv. Este o grupă mixtă, sunt copii de diferite vârste acolo, și mai măricei și mai micuți. Și am primit laude pentru copiii mei că se integrează foarte bine și susțin un ritm ca al unor copii tipici, cu activități specifice, că vorbim de decupat, lipit, colorat. Bineînțeles, acum vorbim în afară de cântat cântecele nu știu de care, pentru că abia am început să legăm propoziții mai lungi, facem logopedie pentru asta. Deci, ce vreau să spun eu? Aș simți nevoia unui loc în Vidra, unui loc de joacă, de socializare a copiilor tipici cu acești copii cu nevoi speciale. Unii au nevoi speciale legate de intelect, da? Iar alții legate de fizic. Adică au dizabilități fizice, alții intelectuale. Nu toate dizabilitățile sunt la fel. Însă toți au nevoie de socializare și, cum spunea și Beatrice, pot să... Bineînțeles, normal. Așa, este foarte, foarte important să creăm această comunitate în jurul copiilor speciali, pentru că ei, ca să fie funcționari, adulți funcționari și pot să fie și să aducă beneficii societății, pentru că în altă ordine de idei sunt niște oameni cu totul și cu totul speciali. Ei nu sunt coruptibili, nu sunt... cum să spun, nu sunt lacomi, nu sunt... Sunt sinceri și... Sunt printre cei mai sinceri, cele mai sincere ființe umane pe care le cunosc eu. Vorbesc de copiii cu sindrom Down, oamenii cu sindrom Down, adică pentru că asta cunosc eu și vorbesc în numele nostru. Copiii... Spune. Da. Vreau să spun că și autiștii nu au pic de răutate și, deși există 2000 de tipologii, este un spectru foarte larg, ei pot fi geniali, pot să vorbească mai greu, să meargă mai greu, pentru că e tulburare pervazivă de dezvoltare, e o problemă neurobiologică, nu se ia. Și trebuie să observ frumusețea lor. De exemplu, Monica, la 22 de ani acum, a terminat anul 2 de facultate cu media 9,73. Din copil care a avut Asperger, dislalie, dispraxie, toate cu dis, așa, și atunci eu nu am văzut-o pe ea cu toate acele dis. Eu am văzut-o, Monica. Noi nu trebuie să trecem de pragul de a eticheta, de a vedea o etichetă, trebuie să vedem oamenii care sunt în spatele lor. Ei au anumite abilități specifice și noi trebuie
să ne folosim de Da. aceste... Deci cineva poate să coase nasturi extraordinar. De ce nu creăm un loc acolo în care pe viitor el va coase acel nasture? Asta încercam și eu să spun. Copiii noștri, de exemplu, gemenii familiei Bălan, s-au dezvoltat cel mai bine și vizibil progrese, salturi cognitive alături de copiii tipici. Preluând și văzând comportamentul copiilor tipici, care vreau să spun, acum, așa, ca fapt divers, este mult mai agresiv, mult mai agresivă joaca copiilor tipici față de joaca copiilor cu sindrom Down, de exemplu, că eu îi văd pe ai mei când se hârjănesc, acolo o împinsătură. Sensibili, Da, și au văzut la copiii tipici și au rămas așa, ai mei s-au uitat. Este foarte, foarte important de menționat acest lucru, că acești copii speciali cel mai bine progresează alături de copiii tipici, este și normal. Dar încă ceva, copiii tipici beneficiază și ei de interacțiunea cu copiii speciali. Și vă dau doar un mic exemplu. Când eram copil, aveam în familie pe cineva care avea picioarele amputate. Și am văzut felul în care se descurca omul ăla. A fost un exemplu pentru mine, faptul că ajunsese să-și facă un business la un moment dat pe puterile proprii, cum se mișca, cum se deplasa din și în scaunul cu rotile. Deci, foarte important ca copilul tipic, încă din copilărie, să vadă ce înseamnă o dizabilitate, să știe cum să trateze un copil sau un om cu autism, cu sindrom Down. Este foarte important pentru dezvoltarea personală. Am avea o societate mult mai sănătoasă. Încheiind acest lucru și revenind la lucrurile mai practice, cum spuneam, noi avem în Vidra nevoie de un loc de socializare a copiilor, a tuturor copilașilor, chiar și noi părinții. Vreau să spun că stau de 3 ani în Vidra, nu prea cunosc oamenii din Vidra. Pentru că eu sunt acolo în curtea mea, sunt izolată la mine, nu am unde să ies. Copiii mei nu am curajul să-i las pe stradă. Circulă mașini, nu mai suntem în 1960 să stea copiii pe uliță, da? E nevoie de acest loc de joacă, mă gândeam eu la ale mele, cu jocurile mele, sigur că da. În afară de asta este nevoie de, iată, de terapie. Mergem până în București pentru a beneficia de niște terapii. Este și pierdere de vreme, iar noi trebuie să ne gestionăm. Este grea deplasarea cu copii, bineînțeles, dar nu asta ar fi problema, pentru că am rezolvat-o, i-am învățat cu mersul cu mașina, facem față, nu este problema asta, dar este o pierdere de timp din timpul nostru și al copiilor noștri. Adică noi nu avem de făcut doar terapii în viața asta. Ceea ce oamenii poate ar trebui să înțeleagă, că odată ce ai o situație specială, nu este normalitate să te dedici 100%. Dacă ai avea o comunitate în jurul tău, ajutor, atunci tu ai putea să ai și viață. Mie mi se pare absurd să consider că asta este, asta ai ales, asta ai. Nu. Asta înseamnă indiferența. Asta înseamnă nu-mi pasă, ia vezi tu de treaba ta. Noi trebuie să reînvățăm, dacă cumva am știut vreodată, dar dacă nu, atunci să învățăm să fim oameni cu cei din jurul nostru, pentru că niciodată nu știi când ți se întâmplă ție și ai nevoie. Da. Și iată, am adus discuția la centrul de terapie ca să predau puțin legătura, pentru că avem nevoie cât mai aproape de casă, așa cum ca părinte vrei să-ți duci copiii la grădiniță în proximitatea casei tale, să știi acolo, nu să te duci la Cuca, nu? Cum e vorba aia. Ați avea un centru de recuperare în Vidra, Da. ar fi mult mai... Absolut! V-ar ajuta Absolut, alergătura asta, la centrul ăsta avem serviciile astea, la centrul ăla avem serviciile celelalte, dincolo mergem pentru aia, pentru că încă ceva, e una să ai centru, dar factorul uman contează cel mai mult. Eu vă spun, nu toți terapeuții sunt formați cum trebuie, din păcate. Noi în România am observat că ducem lipsă, cum ducem lipsă și de personal medical foarte bun, cum ducem lipsă de foarte multe persoane cu inițiativă care să mai facă și ceva în țara asta, nu doar să vorbească. Aici vreau să felicit inițiativa Danielei, pentru că este singura persoană care ne-a contactat și ne-a întrebat punctual care sunt nevoile noastre. Până acum, nu știu, guvernația a mai fost la întâlniri la guvern pentru a discuta problemele noastre și am observat că politicienii noștri habar nu au care este situația reală, pentru că nu stau la discuții cu oameni ca noi. Noi suntem cei mai în măsură să ne spunem nevoile. Nu ai tu de unde să știi ca politician doar din statistici și numere și cifre. Noi nu suntem cifre. Noi suntem oameni cu nevoi reale. Deci o avem pe doamna Daniela Nae alături de noi, candidat la funcția de primar al Comunei Vidra.
Aș dori să îmi răspundeți la întrebarea ce perspective aveți pentru integrarea copiilor cu dizabilități în Comuna Vidra. Vreau în primul rând să vă spun că sunt fascinată de ce am auzit aici. Cunoșteam aceste două mămici, dar nu le cunoșteam foarte bine povestea de viață. Și eu sunt mama unui copil tipic și am momente când mă plâng că sunt obosită, că nu am timp să mă joc, că nu am timp să mă ocup suficient. Dar mă uit la două mămici foarte puternice, care sunt lângă mine, care și-au asumat cu totul acest rol și care se ocupă aproape 24 din 24 de copiii lor și își fac timp să fie și soții și oameni în societate. Vă apreciez foarte mult pentru curajul pe care îl aveți și pentru puterea pe care o aveți și cu siguranță veți fi și sunteți un model puternic pentru mămicile care trec prin aceeași experiență ca și dumneavoastră. Cu ce aș vrea să încep, într-adevăr, când venim pe lume, ne dorim să avem două mâini, două picioare, să avem toate organele funcționale. Din păcate, copiii cu dizabilități nu au avut de ales, nu au de ales. În schimb, noi, ceilalți care îi înconjurăm, putem să alegem pentru ei să îmbunătățim calitatea vieții. Eu, ca și viitor primar, ca și autoritate locală, am variante de susținere a acestor copii cu dizabilități. Dar înainte de a vorbi despre soluții practice de înființarea unui centru de recuperare, cred că totul trebuie să plece în primul rând de la o schimbare a mentalității chiar și a oamenilor care înconjoară acești copii. Să fie mult mai toleranți și să-i vadă ca pe niște copii cu niște abilități extraordinare, să se deschidă în fața lor, ca aceștia la rândul lor să se poată integra mai ușor. Practic, noi ceilalți suntem un pilon extraordinar pentru ei prin simplu fapt că îi acceptăm așa cum sunt și că suntem deschiși să-i ajutăm ori de câte ori ne cer ajutorul sau ori de câte ori au nevoie de noi și avem posibilitatea să venim în ajutorul lor. Aici, scuze, doar o mică întrerupere. Aici vreau chiar să felicit comunitatea din Vidra. Am găsit foarte multă acceptare și adică o atitudine naturală, normală. Pentru care și mulțumesc. Este un loc prielnic pentru copii. Este un loc prielnic pentru noi, se pare. Am fost inspirați și am găsit... Și a copiilor pentru integrarea Da, am găsit doar atitudine naturală și normală, sigur. Mă bucur să aud asta și cu siguranță că o să aveți un sprijin și mai mare în ceea ce privește investiții și dotări pentru a se dezvolta copiii dumneavoastră într-un mod armonios. Eu chiar sper asta, pentru că foarte, foarte mult s-a discutat în țara asta de ani, tot discutăm că avem nevoile astea și până una alta, din păcate, de foarte multe ori nici nu ține de cel care dorește să facă, pentru că îi se pun bețe în roate. Eu sper din tot sufletul să nu pună nimeni bețe în roate la ce dorim noi să facem. Da, am zis că lumea se împarte în rechini, delfini și guvizi. Și la un moment dat m-a întrebat cineva, zice, dar tu ce ești? Zic, eu sunt un delfin care vreau să iau de la rechin ceva plancton să dau la guvizi. Și prin asociația prin care am avut-o și am zis, guvizii mei sunt alături de mine pentru că le dau și un exemplu că se poate. Se poate ca copilul pe care, da, într-adevăr, faci terapii, mergi la un centru, dar un centru care, așa cum va fi cel din Vidra, care să poată reintegra profesional, să poată să integreze în viața comunității acești copii, este un lucru extraordinar ceea ce vreți să faceți. Și schimbarea mentalității cetățenilor și implicarea lor, acelor tipici, să se formeze această coeziune între tipici, atipici, să fie toți unul singur, să vină cineva și să știți că o mamă a unui copil special, așa cum ne place să spunem, facem orice pentru cineva care iubește copilul, așa cum s-a dovedit Daniela. Și pentru acest lucru milităm și noi și suntem alături.
că oricând putem chema aceste mămici speciale și noi suntem ca niște lei, ca niște lăoaice de fapt, nu lei. Ceea ce vă aparține. Exact, și faptul că puii noștri vor putea deveni adulți independenți. Noi urmărim independența lor, pe porțiunea lor să știe ce trebuie să facă, să știe, nu să supraviețuiască, că nu suntem totuși în junglă, să știe să trăiască. Sigur, și independența aceasta are un fundament foarte puternic, venit din partea dumneavoastră ca și părinți, prin a le descoperi și a le identifica abilitățile. Exact. Abilități care de multe ori pentru acești copii cu dizabilități sunt mai ascuțite de 10 ori față de un copil tipic. Da. Și, într-adevăr, în ultimul timp s-a și observat faptul că au existat și entități, diverse entități juridice, care au început să pună foarte mult accent pe această descoperire a copiilor cu dizabilități, de a le descoperi abilitățile și de a-i exploata într-un mod constructiv. Da, pentru că eu nu mi-am imaginat niciodată că un copil care era diagnosticat gen legumă și că nu o să-mi facă alt copil și să las acolo în spital, va merge în Portugalia ca să ia o diplomă de programare neurolingvistică vorbind engleză mai bine decât în română, știind de la dispraxie, știind a făcut un sport de contact și ca să se apere, și atunci s-a rezolvat și cu dispraxia, făcând un liceu uman, având dislalie. Deci la noi toate dizabilitățile a trecut în partea aceasta, demonstrându-ne nouă că contează extraordinar de mult dragostea necondiționată a mamei și faptul că, de exemplu, eu am vândut cele 3 case ale părinților mei, da? Nu sfătuiesc pe nimeni să facă lucrul ăsta. Am riscat pentru copilul meu. Rudele din jur, știți că rudele sunt bune în poză. Rudele din jur nu ne-au... în anul 2000, când a fost diagnosticată, ea nu se știa toate aceste lucruri. Eu vă spun din perspectiva unui părinte care are un copil acum tânăr, adult și care este recuperat și reintegrat. Pașii pe care am făcut eu sunt, într-adevăr, sunt temerari. Că m-am născut în aceea zi cu Ioana Darc și Caterina Teodoroiu, numai că n-aud voci, ceea ce este bine. Și faptul că am învățat să fiu fericită din lucrurile mici și același lucru i-am transmis și ei, pe a motivat-o să vină în lumea noastră, să se integreze, să lupte. Și am format un cetățean corect, onest, care poate să-i ajute pe ceilalți. Și cred că și vrea să facă lucruri. Și dorește și celălalt, da, dorește. Și ceea ce este cel mai important, în sufletul ei s-a creat misiunea pe acest pământ. Știe de unde vine, ce face pe pământul ăsta și unde se duce. Și totdeauna spuneam că acești mici extraterestri vin de pe planeta Iubirea. Să ne învețe pe noi să iubim. Pentru că noi am uitat. Și nu realizăm, de fapt, de ce am venit pe această lume. Exact. Și ca să facem legătura cumva cu discuția despre iubire, autoritatea locală ar putea să vină cu un aport și ar putea să-și demonstreze iubirea față de acești copii prin înființarea unui centru de recuperare și integrare socială a copiilor cu dizabilități, care ar putea consta în diverse servicii. Dumneavoastră știți mai bine, este vorba despre kinetoterapie, fizioterapie, logoterapie, ergoterapie, terapie de grup, terapie ocupațională, unui animal. Sigur, există foarte multe variante. Important este să putem face un astfel de centru ca să le putem avea centralizat. Să le incorporeze, dacă se poate, sigur. Și pentru voi de a-l accesa. Și terapeuți pregătiți, cu adevărat. Da. E foarte important. Specialiști. Mergem pe partea de specialiști. Noi, de exemplu, suntem deja cumva specialiști de felia noastră. Da, știți, noi avem nevoie de, ca părinți care trec, că dumneavoastră sunteți mai la, mai la început, da. eu sunt mai la capăt așa, eu deja m-am depărtat
pentru că Monica mea vrea să fie independentă Foarte frumos și foarte și bine. îmi spune să nu mai dau Nu mai are nevoie soluții. de etichetă. Nu mai are nevoie de etichetă, Corect. este pur și simplu Monica și ea vrea să demonstreze că ceea ce a primit ea nu este o boală, nu este o etichetă, este un alt fel de a gândi. Da. Poate să gândească out of the box și mai ales acest centru pe care îl facem mi-a plăcut foarte mult. De ce? Noi părinții venim cu cei mici acolo, îi ducem, ei învață drumul. Când au nevoie de ceva, ei știu unde să apeleze, pentru că în acest centru primesc tot sprijin, ceea ce au nevoie, țin legătura cu terapeutul, cu avocatul, cu cine este acolo. Și acel om, se întâmplă ceva cu părintele lui, are unde să se ducă, este ca o cetate de scăpare pentru ei, o relație de prietenie. Și asta este foarte important. Știe la cine să se ducă, la doamna respectivă care stă pe casa lângă ea. Omul acela îl ajută, de ce l-am mai văzut în centru? Pentru că în acest centru vin tipicii și cu atipicii la un loc. I-au văzut vreodată, pot să primească ajutor de undeva. Și de aceea este foarte important acest centru, de aceea este important un lider care să conducă și care să ne înțeleagă pe noi, mămicile, nevoile noastre și ce dorim să facem și să se facă odată. Tot referitor la serviciile acestui centru. Sigur, mai există posibilitatea pentru cei care nu se pot deplasa să poată fi furnizat acest serviciu la domiciliu. Exact. Și atunci terapeuții care se află în acest centru să vină direct la domiciliile copiilor cu dizabilități și să-i trateze acasă. Este ceva fenomenal și care nu a mai fost văzut. Nu se mai duce Mahomed la munte, vine și muntele la Mahomed odată. Noi am avut terapie acasă, dar plătită de noi. Da. Adică ne-a fost foarte dificil cu 2 bebeluși, hipotoni și așa mai departe, prematuri, cum erau atunci când aveam nevoie de kinetoterapie și nu puteam efectiv să ne deplasăm până la un centru. Poate că oamenilor se pare SF, dar nu era mai mare daraua decât o caua. Și atunci am chemat terapeut acasă, dar pentru noi a fost un efort financiar, cum să vă spun eu, Imens. Da. uriaș. Uriaș. Dar atât de bine a fost că venea muntele, cum spunea, da? A fost foarte bine. Acum vă întreb eu pe dumneavoastră, unde mergeți la terapie, la centrele acestea de terapie din București, sunt contra cost sau vă sunt Sigur că sigur că sunt contra cost. Pe noi ne ajută Magic Help. Ne ajută Magic Camp-ul, ne decontează, da. Deci noi suntem ajutați, altfel nu am putea să avem acces la atâtea terapii, că facem și hipoterapie, adică în perioada asta mă refer, cu logoterapie, cu kinetoterapie și nu poți. Vă dați seama că toți acești copii speciali, mai ales, de exemplu, pe autiști, că eu sunt pe partea de autiști, trebuie învățați științific ceea ce noi toți ceilalți înțelegem intuitiv. Puneți-vă în locul lor să trebuiască să învățați 21 de zile consecutiv același obicei. Că asta am făcut eu cu ea. Și în momentul respectiv mai poți, cum am zis, e cursă de rezistență, nu de viteză. Poate înveți acum și efectele se văd peste 3-4 ani. Nu știi cum. Sistemul de redare este deficitar. Înveți atâta medicină. Deci eu sunt inginer geodez da? Am învățat medicină, farmacologie. Ca să puteți să înțelegeți copilul în primul rând și să-l și ajutați. Da. Toți facem asta. Doamna Violeta, în județul Ilfov există un centru de recuperare a copiilor cu dizabilități? Din păcate, pe raza județului Ilfov nu există aceste centre. Noi acum încercăm să venim cu un ajutor în plus și o evoluție a copiilor cu dizabilități, alături de doamna Daniela Nae, încercăm să implementăm un astfel de centru care este benefic pe toată raza județului Ilfov. Doamna Daniela Nae, ce variante aveți pentru deschiderea unui centru de recuperare a copiilor cu dizabilități? Vă referiți la surse financiare? Surse financiare. Ce buget sau cum? Sigur, există mai multe posibilități. Există posibilitatea de accesarea fondurilor europene, având ca beneficiar chiar autoritatea locală. Există varianta de accesarea fondurilor europene, având ca și beneficiar Consiliul Județean.
sau chiar și varianta de a fi sponsorizat de către entitățile juridice implicate în acest proiect de desfășurare a activității Centrului de Recuperare. Vă mulțumesc pentru participare și pentru susținerea candidatului Daniela Nae la funcția de primar al Comunei Vidra. Susțin orice om care dorește să se implice în nevoile cetățenilor pe care dorește să-i gestioneze. Și mai ales susțin oamenii care, în afară de a vorbi, trec la fapte. De aceea suntem aici, suntem o echipă. Iar pentru noi sugestii, vă invit să ne trimiteți pe e-mail susțin Daniela Nae @yahoo.com sau la numărul de telefon 0736 411 681. Și nu uitați, ca să schimbăm ceva, este nevoie de toți.